Este de asemenea nevoie de o actualizare a legislației în ceea ce înseamnă instituțiile de siguranță națională, atât legea SRI-ului cât și legea Serviciului de Informații Externe. Sunt legi care au fost redactate, construite, aprobate în perioada anilor 90 cu foarte mici îmbunătățiri în 2015. Suntem deschiși și vom participa la orice grup de lucru. Noi am propus chiar o comisie parlamentară specială în acest sens, pentru a veni cu o modernizare pentru aceste instituții. UNEVR are expertiza necesară, a arătat în ultimii ani o deschidere pentru tot ce înseamnă sprijin în legislația privind siguranța națională, atât susținerea strategiei naționale, cât și creșterea bugetului pentru apărare la 2% în anii trecuți.